Bass Rock, insula care adăpostește cea mai mare colonie de ganeți din lume. Bărcile de agrement se legănau ușor în vântul călduț al amiezii. Pe niște plute, câțiva tineri făceau cascadorii spre încântarea celor care îi priveau de pe mal. Deasupra noastră, peste tot în jurul nostru, pescărușii își cântau bucuria de a trăi. Păreau să nici nu observe mulțimea de oameni, localnici și turiști deopotrivă, care, la rândul lor, erau preocupați să-și trăiască viețile. De ce să privim de pe mal cum alții se distrează în apele reci și întunecate? Ne întrebam noi, pe jumătate invidioși, pe jumătate dorniși de aventură. Tocmai atunci am observat o embarcațiune cu motor care oferea excursii pe mare. 25 de lire de persoană pentru o plimbare de peste o oră. Așa am ajuns să vedem Bass Rock, insula care adăpostește cea mai mare colonie de ganeți din lume. Acestor păsări li se mai spune corbi de mare albi. Sunt păsări de mare cu penaj predominant alb. Capul le este acoperit de pene galbene, iar vârfurile aripilor sunt negre. Anvergura lor poate ajunge și până la 2 metri. Ganeți se hrănesc cu peștele pe care îl prind plonjând de la înălțimea de 30 de metri cu viteză de până la 100 de km pe oră. Nici o altă pasăre de mare nu îi poate egala în această privință. Ganeți au întreaga viață un singur partener. Pe insula Bass Rock, păsările sosesc în luna martie a fiecărui an. Rămân acolo până când vremea Scoției devine prea rece pentru ei, adică până spre sfârșitul lunii octombrie. Insula pare o stâncă uriașă care străjuiește marea. De la distanță, ochiul uman o vede ca fiind albă, parcă ninsă. De fapt, insula este albă de la atâtea păsări care acoperă fiecare centimetru de stâncă. Nici fotografiile, oricât ar fi ele de reușite, nici imaginația omului, oricât ar fi ea de bogată, nu pot înlocui perfecțiunea naturii. Ajunși în apropierea insulei Bass Rock, ne-am simțit ca niște fire de nisip aruncate din întâmplare pe uriașa plajă a planetei. Spectacolul oferit de zecile de mii de păsări de mare care acopereau stâncile vulcanice sau care zburau pe deasupra noastră ne-a copleșit. La fel se simțeau probabil și cei care, cu sute de ani în urmă, mergeau pe insulă pentru a înălța rugăciuni și a se reculege. Mi-e totuși greu să-mi dau seama cum se simțeau cei care, mai târziu, în vremea când insula a fost fortificată, au stat acolo împrizonierat. Ca turist, ajungi la Bass Rock, te minunezi de croncănitul infernal al corbilor de mare, de umbrela care se formează când sute sau mii de păsări zboară pe deasupra capului și, dacă ai echipament potrivit, încerci chiar să traversezi insula în caiac sau la pas, dintr-o parte în alta, prin peștera naturală îngustă care se deschide la poalele stâncii. Dar să rămâi într-o colonie penitenciară, păzit fiind de colonia uriașă de ganeți, e cumplit. Fascinant este și farul care străjuiește insula Bass Rock încă din anul 1902. Deși este în continuare funcțional, desigur astăzi se folosesc mijloace moderne de iluminare, farul își pierde din măreție în fața stăpânilor naturali ai insulei. Frumoasele păsări de mare numite ganeți, care cuibăresc, pescuiesc, dorm, cântă, se iubesc sau doar cară în ciocuri alge marine cu care să își construiască cuiburi bune. Pentru cei care ajung sau sunt deja în Scoția și doresc să viziteze insula Bass Rock, iată câteva informații utile. Adresa de unde puteți pleca o veți găsi în descrierea videoclipului. Există o embarcațiune cu motor care vă poartă în viteză până acolo. Odată ajunși în apropierea insulei, conducătorul embarcațiunii oprește motorul și face încet turul insulei, ca voi să puteți fotografia sau filma tot ce vedeți și să vă bucurați, cu toate simțurile ascuțite la maxim, de spectacol. Ghidul vă va oferi detalii legate de istoria încărcată a locului, dar și informații despre cea mai mare colonie de ganeți din lume. Toate astea în limba engleză, desigur. Prețul unei excursii la insula Bass Rock este de 25 de lire. Vă spun sincer că merită fiecare bănuț în parte. La întoarcere, barca mai face două popasuri, de fapt. Veți vedea ruinele unui castel și focile trăind în mediul lor natural.
Puteți călători pe banchetele de afară în aer liber sau puteți alege să stați la adăpost de vântul rece în cabina embarcațiunii. Dar, chiar dacă afară este cald și bine, trebuie să știți că pe mare, când barca atinge viteze mari, frigul este pătrunzător. Îmbrăcați-vă gros. Veți primi veste de salvare înainte de a vă urca în barcă. Puteți plăti cash sau cu cardul. Aș vrea, dacă ar fi posibil, ca mulțumirile mele să ajungă spre ghidul și conducătorul embarcațiunii, al cărui nume regret că nu îl știu. Era un domn din Zimbabwe foarte simpatic, care ne-a spus o întreagă poveste despre această insulă și a oprit de foarte multe ori ca eu să pot face poze. Din păcate nu foarte reușite, pentru că aveam un aparat de filmat pe vremea aia. Vai de mămica lui! Sper că v-a plăcut mica noastră excursie în jurul insulei Bass Rock și nu uitați să îmi lăsați un comentariu, să-mi spuneți părerea voastră, să-mi dați un like și eventual să vă abonați. Mulțumesc mult!